acest pământ are două mari versiuni. Versiunea creaționistă și versiunea evoluționistă. Versiunea creaționistă vorbește de aproximativ 4300 de ani de istoria omului pe acest pământ. Cei 4300 de ani sunt calculați de la potop până astăzi. Versiunea evoluționistă, aproximativ 5 milioane de ani de istorie a omului pe acest pământ. Aceste informații le găsim pe site-ul Wikipedia. În 2015, pe Terra erau aproximativ 7,3 miliarde de oameni. Aș vrea să ne punem această întrebare. În cât timp populația globului a ajuns să numere 7,3 miliarde de oameni? În 5 milioane de ani sau în 4300 de ani? Diferența este fantastică. Pentru aceasta aș vrea să urmăm un model matematic. Sunt mai multe modele matematice de calcul al populației și este prezentat de profesorul Henry Morris, președintele Institutului de Creaționism Științific din San Diego, California. Toate modelele matematice sunt aproximative, pentru că în evoluția și în creșterea populației pe Terra au fost nu numai nașterile și decesele, au fost și molime, au fost și războaie, sunt și accidente care influențează numărul oamenilor pe acest pământ. Dar un calcul aproximativ pentru a vedea care din cele două teorii este mai aproape de adevăr, putem vedea în cele ce urmează. La început vom face câteva presupuneri, și anume, populația inițială a Pământului este de 2 oameni. 2 oameni maturi, gata să-și asume rolul de soț și soție și să formeze o familie. Această familie va avea C băieți și C fete, adică un total de 2C copii. Asta înseamnă că prima generație va fi formată din 2 oameni. A doua generație va fi formată din 2C oameni. A treia generație va fi formată din C ori 2C, 2C pătrat. Și așa mai departe. Până la generația N, care va fi 2 ori C la N. Asta înseamnă că toți oamenii care au trăit până în generația N va fi suma SN. Această ecuație o vom nota cu 1 și pentru simplificarea calculului o vom înmulți cu C. Această ecuație o vom nota cu 2. Apoi vom scădea prima ecuație din cea de-a doua și obținem În acest moment am aflat suma SN, care reprezintă totalul populației începând de la generația 1 până la generația N. Din suma SN va trebui să scădem toți oamenii care vor fi murit până în acel moment. Și vom nota oamenii care muriseră deja în generația N vor fi reprezentați de generația N-X. Asta înseamnă că
cei care au murit până în generația N vor fi reprezentați de următoarea sumă, S de N minus X În acest moment avem ecuația A cu totalul populației până în generația N și ecuația B cu totalul populației care va fi murit în generația N și pentru a afla numărul oamenilor care trăiesc în generația N va trebui să scădem ecuația A minus ecuația B. Asta înseamnă Așadar, am ajuns în punctul în care această ecuație reprezintă numărul de oameni de pe Pământ în generația N. Acum vom face două presupuneri de bun simț, și anume X este egal cu 2, adică orice familie va trăi să-și vadă atât copiii cât și nepoții în viață. Deci, 2 generații va prinde orice familie. Și a doua presupunere este că numărul de copii al unei familii este 2,38. Pentru ca populația să crească, este nevoie ca numărul copiilor, media numărului de copii al unei familii, să fie mai mare decât 2, adică cei 2 părinți. Asta înseamnă că numărul de copii pe care inițial l-am notat cu 2C egal cu 2,38, asta înseamnă că C este egal cu 1,19. Aceste două presupuneri de bun simț, X egal cu 2 și C egal cu 1,19, le vom introduce în această ecuație pentru a afla numărul de generații care a trecut pentru a avea populația actuală de pe Pământ. Astfel, suma Pn devine Acum, așa cum am spus, conform Wikipedia, pe Pământ trăiesc aproximativ în 2015 7 miliarde 300 de milioane de oameni. Egal 2 ori C la N pe lângă C plus 1. Așa cum am spus mai sus, C este egal cu 1,19. Asta înseamnă că asta înseamnă că N este egal aproximativ 122. Acum, avem cele două teorii de care am spus inițial. Teoria creaționistă, care spune că oamenii trăiesc și se înmulțesc pe Pământ de aproximativ 4300 de ani, și teoria evoluționistă, care spune că oamenii trăiesc și se înmulțesc de aproximativ 5 milioane de ani. În primul caz, numărul de generații
pentru a ajunge la cele 7 miliarde 300 de milioane de oameni de astăzi, numărul de generații este 122 de generații. Asta înseamnă că o generație are 35,24 de ani, ceea ce este perfect rezonabil. În cel de-al doilea caz, cei 5 milioane de ani înseamnă că o generație are 40.983 de ani, ceea ce este imposibil. Dacă ai ajuns până aici, primești de la mine 2 like-uri.